În cadrul campaniei Un mic gest poate schimba o lume întreagă, Asociația Mic News vrea să ofere copiilor care provin din familii defavorizate din mediul rural o tabără de vară la malul mării. Odată cu vacanța de vară, Asociația Mic News a venit în ajutorul copiilor ce provin din familii defavorizate din mediul rural, cu un proiect caritabil minunat numit Un mic gest poate schimba o lume întreagă. Dorința președintelui Asociației Mic News, Mihai Căldăraru, este de a aduce un grup de 20 de copii într-o tabără de vară. În urma discuțiilor purtate cu viceprimarul municipiului Constanța, Costin Răsăuțeanu, acesta a promis ajutorul pentru un număr de 20 de copii ce vor fi trimiși în tabere la malul mării. Campania Un mic gest poate schimba o lume întreagă, inițiată de Asociația Mic News și echipa sa, vrea să aducă în județul Constanța mai mulți copii defavorizați din mediul rural, care să vadă și ei pentru prima oară în exclusivitate, cum spunem noi, marea. Sunt copii care provin din familii defavorizate, n-au văzut în viața lor marea, stau în case dărâmate, case cu chirpici și de ce nu, vreau să fac un gest frumos pentru copii. De aceea am stat de vorbă și cu domnul Costin Răsăuțeanu, mi-a promis că va face acest gest, sper să se țină de cuvânt, pentru că este vorba de copii și copiii sunt totuși copii blestemați de soartă. De unde a venit această idee, această campanie? Asociația Mic News nu este la prima campanie și este la a 7-a campanie. Adică din an în an, suntem de 7 ani pe piață. Asociația Mic News are și o revistă care prezintă toate evenimentele ce le realizăm pentru copii, pentru oameni defavorizați, pentru familii din mediul rural și, de ce nu, vreau să facem în continuare pentru toți. Și din Constanța primim scrisori, și din toată țara primim scrisori și de la penitenciare și încercăm să ajutăm pe toată lumea. Deci și, bineînțeles, prin oameni cu suflet. Cam mai primim sponsorizări, noi le justificăm ce facem cu banii și tot ce trebuie să facem. Asociația Mic News București este o asociație non-profit ce și-a propus dezvoltarea societății prin derularea unor acțiuni educative, umanitare și social-filantropice. Voluntarii de la Mic News se implică direct în viețile copiilor instituționalizați și a celor proveniți din medii defavorizate.